deja dimineață. Da, este dimineață. Să mă trezesc. Ce vreau să mă trezesc diminețile și în care am weekend. E vacanță de vară, ce nu trebuie să dorm până la, nu știu, să zic 5. Mi-au ținut, da, asta la rând mi-am luat-o și ieri, am 5 perechi. Acum o să merg la baie, mă spăl pe față și pe dinți. Gata. Acum îmi fac ceva de mâncare. Eu o să fac doar un sandwich. M-am complicat ieri prea mult cu clătiterele alea, americane mai ales. Îmi fac un sandwich, da, un sandwich. Gata, mi-am făcut și sandwich-ul, îl mănânc repede. Ia bine cât de bun a fost. Da. Și acum mă voi bălăci la jacuzzi puțin, după merge la sală. Puțin să-mi doteze. Se fac reparații la sală, am uitat. Nu-ți vinerea trecută. Cât de bine este. Gata, m-am plictisit. Înapoi hainele. Și voi să puțin pe afară. Promis că mâine o să-mi iau și eu permis. Ce promit? O să-mi iau și eu permis mâine. Cred că o să merg la bibliotecă sau la... Nu, la bibliotecă. O culturală alături de hărți. După o oră, gata, am citit povestea lui Harap Alb. Și acum mă voi duce afară. Pe acasă. Sau... Eu că și la Starbucks puțin. Tot atât de bălbâiată. O cafeluță. E bună, e cum un lapte, cum îmi place mie. Gata, am mâncat cafeluța. Am băut și mâncat ce că cum când am mașină. Am mașină, din păcate. Dar mai bine nu mai... Mă mulțumesc cu hainele acestea frumoase. Mă duc acasă. Wow, se întunecă deja. Ce magie. Am petrecut-o mai mult la bibliotecă și la Starbucks. Și în jacuzzi 2 ore. O oră, pardon. Dar să fim serios că a trecut timpul repede. O să-mi fac un crătărel. $200 plastic, tauleu.
Gata, s-au făcut și ele. Mă lângă afară, că de ce nu? Ce-am? Scaunei. Ce bun a fost. E gata, o să mai citesc puțin la culcare, că mi-a plăcut cartea aceea. Rap alb. Am împrumutat-o. De ce nu? Mă mai uit și eu puțin la TV. Nu am stat deloc astăzi. Am fost ocupată. Cu multe chestii de aglas. Ui la survival. Peste o oră. Puh, gata. Acum mă duc să mă spăl pe dinți. Într-o culcare. Mâini, normal. Gata. O să aprind puțin semineul, o să sta la el. Cât de cald este. Peste 2 minute. Puh. Gata. Duc la baie iar să mă schimb totul. Tot zic că mi-au pijama nouă, dar... Noapte bună mie!